Salut, bă, fraților, eu sunt Zlip, bine ați venit la mine pe canal, m-am încurcat un pic. Azi reacționăm la o piesă care a apărut ieri sau alaltă ieri, cred. Vă arăt eu imediat, bam. Aerozen Costă cu Oscar și Ian. Se pare că a fost ceva leak cu asta acum ceva timp, dar n-am ascultat prea mult. Dar mi se pare că știu cât de cât din cum suna. Deci să-i dăm bătaie, bă, dacă vă place, dați voi un like, un subscribe, un alea, mă ajută mult. Puteți să-mi dați un follow aici pe Insta, că vedeți imediat când postez, când astea, vă pup, vă alea, hai să dăm bice, let's go! Yeah. Dacă trebuie să cumpăr, îmi cumpăr, nu întreb cât costă. Nu există zi să mă gândesc ce face o fostă. Ăștia-mi numără buzunarul, le dau o poză. E fix ce pareți, băiat dulce, nu glucoză. Grasul XXL azi nu, pleci cu mine de la... Bă, grasul XXL azi nu. Azi nu, te rog, eu nu. Bă, îmi place rău refrenul, vreau să-l mai aud odată. Yeah. Dacă trebuie să cumpăr, îmi cumpăr, nu întreb cât costă. Nu există zi să mă gândesc ce face o fostă. Ăștia-mi numără buzunarul, le dau o poză. E fix ce pareți, băiat dulce, nu glucoză. Grasul XXL azi nu, pleci cu mine de la show, dar te-am luat pentru frate-miu. O, Doamne, e fals zâmbetul, o fi sânge pe Adidas, dar tot curat e sufletul. Am avut o zi grea, lasă-mă câteva momente. De când m-am trezit am numărat bani și-am rupt etichete. Ok, spui că o iubești, nu cea mai loială fată. Zboară în pulă lui aero, poți să strigi aeronavă. Be bună, bun asta. Poți să strige aeronavă, let's go. Cea mai loială Bine, fată. e un pic la îndemână, dar vă rog. Zboară în pulă lui aero, poți să strigi aeronavă. Sunt top 3 și nu-s 2 sau 3 modele se plimbă prin living. Bun aici, asta e așa. Sunt top 3 și nu-s 2 sau... Sunt top 3 și nu-s 2 sau 3. Gen, e locul 1, cum ar veni. Bun rău și Oscar. Bun rău. Bă, dar he's got a point. He's got a point. Că albumele astea de la scos el acum, albumul ăsta, Ștefan 4, e unul dintre cele mai bune albume, după părerea mea. Și cred că e un pic pe val Oscar, sincer. Dar e discutabil, aș zice. Fiecare are părerea lui. Dar e 100% top 3. Acum vedem 1, 2, 3 pe acolo. Nu știu, că și Rava e binișor și sunt mai mulți. Și Ian și-a mai revenit cu Bismuth Plus. Mai departe. Poți să strigi aeronavă. Sunt top 3 și nu-s 2 sau 3 modele se plimbă prin living. Zici că apartamentul e runway. O season, restul stați pe dușă. Eu cățean, nici nu e stăpân, ești căpușă. Ne-am dat un pumn și nici n-am vândut droguri. Chiar și așa pot să zic că sunt mai trapper ca voi. Arunc trapper vechi la gunoi, deci adun trapper noi. Poți să îmi aduci un duo, ți le chez pe amândoi. Sunt într-un Porsche și mi-alec o Cayenne. Zic ceva de 2 ori doar când au un refren. Inima bate mai tare decât obele. Ăștia spun că mută chile, nu-și cântăresc bine vorbele. Bun aici, nu-și cântăresc Mai vorbele. tare decât obele. Ăștia spun că mută chile, nu-și cântăresc bine vorbele. Dacă trebuie să cumpăr, îmi cumpăr, nu întreb cât costă. Nu există zi să mă gândesc ce face o fostă. Ăștia-mi numără buzunarul, le dau o poză. E fix ce pareți, băiat dulce, nu glucoză. Ajuns de săgeți, fac un râs. Ce se întâmplă, omul ius și tot visează că e sus. Războaie ca un rus, fără mine nu e plus. Fără mine n-are puls, mai mai ține capul dus. Am stat cu traficanți și cu avocați. Bă, stai mă că știu partea asta. Era pe alt leak. Partea asta, dar știu, era mișto de tot, dar tot pe TikTok sau ceva de genul am auzit-o. Da, e mișto rău partea asta. Ca un rus, fără mine nu e plus. Fără mine n-are puls, mai ține capul dus. Am stat cu traficanți și cu avocați. Și cu procurori și cu condamnați. Și cu niște sclavi și cu niște frați. Și cu adevărat și cu
de tot piesa asta. Mă. Bă, mie îmi place maxim, aș putea spune. Bă, top Aerozen, top refrenul, top ăsta Oscar, un pic agresiv, aș zice, pe piesa asta, mai agresiv chiar decât Ian, care Ian de obicei era la agresiv. S-au lansat leak-urile astea nebune, partea aia lui Ian talent, forță și, bă, o piesă top, sincer să fiu, cred că o să intre și în trending, nu știu, care vreo 73 de ani, dar nu o văd în trending momentan, dar ar trebui să fie, mă rog. Bă, cam asta a fost reacția, dacă v-a plăcut, nu uitați să dați și voi un like, un subscribe, vă pup, ne auzim data viitoare, băieți, dați follow pe Instagram, ciao!